De asta am spus de foarte multe ori că pasionații sunt irelevanți pentru producătorii auto. Platforma a fost dezvoltată împreună cu inginerii care au lucrat și la Ferrari 458. Au italienii ăștia un mod de a face mașinile foarte interesant. Ori le iubești, ori le urăști. Motoarele astea folosesc tehnologie multi-air. Și asta este doar o parte din poveste, pentru că Stelvio este cel mai distractiv în curbe. Hai să mergem un pic mai tare acum. Și să folosești padelele astea este absolut o bucurie. Te face să te simți ca într-un Ferrari. Mașina asta se conduce într-un mare fel. Și mai e o chestie care îmi place foarte mult, modul în care este modulată pedala de frână. Da, avem și puncte mai puțin plăcute la mașina asta. Așadar, ăsta este probabil singurul SUV pe care mi l-aș cumpăra în acest moment. Nu mă înțelegeți greșit, nu este o mașină perfectă. Nu-mi pasă de toate aceste minusuri. Pentru că mașina are mult mai multe plusuri care m-ar face să o cumpăr. În sfârșit a venit momentul să vă arăt un SUV pe care mi l-aș cumpăra și eu. Dacă vă uitați la titlul acestui clip, poate că o să spuneți că am înnebunit puțin, dar nu. Cei care mă urmăriți de ceva mai mult timp știți că sunt proprietar de Alfa Romeo, sunt alfist, așa cum ar fi o definiție corectă a acestui fenomen. Știți că sunt fan al acestui brand, iar probabil mulți dintre voi deja ați mai văzut review-uri cu Alfa Romeo Stelvio și știți de ce este capabilă. Ei bine, astăzi o să vedeți optica mea asupra acestei mașini, părerea mea despre Alfa Romeo Stelvio și o să vedeți ce mi-a plăcut, ce nu mi-a plăcut la această mașină și o să înțelegeți mai bine de ce în lumea asta nu există mașini perfecte, dar și de ce mi-aș cumpăra această mașină în ciuda imperfecțiunilor sale. Și nu, Giulia nu a căzut de pe locul 1 în topul preferințelor mele, dar dacă ar fi să-mi iau un SUV, nu vi se pare normal să-mi iau fratele Giuliei? Sunt mașini construite pe aceeași platformă. Despre asta vom vorbi astăzi, despre plusuri, minusuri, consum, cum se conduce, foarte important, și despre tot ce trebuie să știi despre noul Alfa Romeo Stelvio. Ce nu s-a spus deja despre Alfa Romeo Stelvio? Păi nu prea au mai rămas foarte multe lucruri de spus, pentru că mașina asta a fost lansată acum 7 ani de zile. Mai precis, acum 8 ani de zile, pentru că lansarea oficială a mașinii, dezvăluirea ei, a avut loc în 2016, dar comercializarea a început din 2017. Și a fost o mașină primită cu foarte multă căldură, în ciuda faptului că venea un pic în contrast cu principiile Alfa Romeo cu care ne-au obișnuit peste 100 de ani. Dar Alfa Romeo a avut grijă, să spunem, sau a avut experimente în segmentul acesta al SUV-urilor acum foarte mult timp. Primele lor exerciții în sensul ăsta au avut loc prin anii 50, ulterior am mai văzut un concept în anii 2000 și bineînțeles, în 2016 a fost dezvăluit în toată splendoarea sa Stelvio. Era o mișcare necesară la acel moment în care FCA era condus de către un om vizionar pe numele său Sergio Marchionne. Și Sergio Marchionne avea un soft spot pentru Alfa Romeo în inima lui, așa cum au foarte mulți italieni, de altfel. Și șeful FCA de la acel moment, acum nu mai există FCA, există Stellantis, a decis că ar fi bine ca Alfa Romeo să revină, măcar parțial, la ADN-ul care i-a consacrat și să revină la arhitectura care i-a făcut faimoși și un nume foarte cunoscut în întreaga lume, respectiv un șasiu cu propulsie, cu tracțiune spate. În acel moment, Alfa Romeo nu mai construise o astfel de mașină de vreo 30 de ani și eforturile sale nu au fost mici, pentru că dezvoltarea lui Stelvio și al Giuliei implica crearea unei platforme noi de la zero. O platformă nouă care nu era de ajuns să fie doar propulsie, dar trebuia să se conducă într-un anumit fel. Și în acest sens, în mașina asta și în Giulia s-au investit 5 miliarde de euro. Da, un preț uimitor, investit în platforma care se numește Giorgio și care a fost folosită de aceste două mașini, plus ulterior de Jeep Grand Cherokee. Dar
în mare, având în vedere investiția făcută în această platformă, sunt destul de puține mașini care o folosesc. Și din păcate această platformă nu mai are un viitor, pentru că Alfa Romeo a decis să meargă către electrificare, să meargă către hibridizare și ați văzut cel mai nou model lansat de către compania italiană. Este un SUV de segment C, tonale, care este hibrid și este la bază tracțiune față, folosește o platformă modificată, mă rog. Ideea este că nu folosește platforma Giorgio, ceea ce este mare, mare păcat. Și vă spun și de ce este mare păcat. Eu înțeleg business case-ul pentru a nu folosi această platformă, deși sună ciudat pentru că trebuie să-ți recuperezi investiția, dar știu, în același timp știu și ce vor clienții în acest moment de la piață și vor SUV-uri, crossovere, vor spațiu la interior, vor confort, vor lux. Sunt foarte puțini oameni care pun pe locul 1 în preferințele lor atunci când fac o listă cu lucruri pe care le doresc de la o mașină și pe locul 1 pun modul în care se conduce acea mașină. De asta am spus de foarte multe ori că pasionații sunt irelevanți pentru producătorii auto, pentru că ei reprezintă, să spunem, maxim 10% din masa totală de clienți. Asta va varia în funcție de brand. De exemplu, la Porsche, probabil, pasionații sunt ceva mai mulți, dar sub nicio formă nu sunt majoritari nici acolo, pentru că foarte multă lume își cumpără și Porsche pentru brand. Uitați-vă, de exemplu, care e cel mai bine vândut Porsche și o să vă dați seama. Și vă dau un secret, este Macanul cu motor de 2 litri, da? Cel mai accesibil SUV de la ei, dar este un SUV și este un Porsche. Bun, și atunci înțeleg de ce platforma asta, din păcate, va muri odată cu aceste mașini, dar nu am cum să nu respect munca pe care a făcut-o Alfa Romeo aici. Și a făcut-o nu de una singură. Platforma a fost dezvoltată împreună cu inginerii care au lucrat și la Ferrari 458, da? Pentru că știți foarte bine, Ferrari și Alfa Romeo sunt strâns unite încă de pe vremea lui Enzo Ferrari și motorizările au fost, cel puțin cea de pe modelele QV, cea de pe QV a fost dezvoltată iarăși bazat pe un motor Ferrari. Deci putem spune că mașina asta este un predecesor al lui Puro Sangue, înainte ca Puro Sangue să apară măcar în mințile project managerilor de la Ferrari. Pentru că nu s-au tăiat niciun fel de colțuri, da, cum se spune englezește, nu s-a făcut niciun fel de rabat atunci când s-a dezvoltat această platformă Giorgio. Și o să vedeți că asta se reflectă foarte mult în modul în care se conduce. E vorba de o abordare diferită față de multe alte mașini. În dezvoltarea modelelor bazate pe platforma Giorgio, de exemplu, s-a început cu modelele QV, care nu este o practică unică la Alfa Romeo. Și BMW face asta, de exemplu. Mai întâi dezvoltă modelele M și abia apoi modelele de stradă, și asta știu de la omul care a fondat BMW M. Am avut ocazia să iau un interviu lui Jochen Nerpac, care mi-a spus că prima lor mașină în anii 70 a fost 30 CSL. Dar 30 CSL a fost un eșec pentru că era o mașină foarte scumpă și nu puteau să o vândă mai ieftin. Știu că sună ciudat, dar comercial a fost un eșec. A fost mai mult un experiment pentru a permite BMW să concureze în diferite competiții de motorsport. Dar problema acelei mașini era că ea era o mașină de mare performanță modificată dintr-o mașină de stradă. Și conform lui Jochen Nerpac, aceasta este un procedeu mult mai anevoios decât dacă faci o mașină de performanță mai întâi și apoi o adaptezi pentru a o folosi pe stradă. Și ei au început cu 30 CSL și ulterior modelele M au fost dezvoltate invers. Și asta se întâmplă până și în ziua de azi. Ei, asta a făcut și Alfa Romeo mai întâi. A dezvoltat modelul de performanță și apoi l-a diluat pentru marea masă a clienților. Și versiunea QV a acestui model, de exemplu, este nu că rapidă. Este foarte rapidă. Este mai rapidă decât un Porsche Cayenne Turbo S pe Nürburgring. Da? Deși sunt segmente complet diferite și niveluri de putere diferite. E o mașină absolut excepțională din punctul ăsta de vedere, dar o să vorbesc mai mult despre ce o face atât de specială când o să urcăm la volan. Lăsând partea asta de istorie un pic în spate, hai să vorbim de concret. Să vedem ce este practic un Stelvio. Practic un Stelvio este un SUV de segment D, adică comparativ cu, sau evoluează în același segment cu BMW X3, Audi Q5, Mercedes-Benz GLC. Ca să vă faceți o idee mai ușoară, pentru că știu că de multe ori când spun segment A, B, C, D, unii dintre voi sunteți un pic confuzi. Da? Deci asta este o mașină care rivalizează cu BMW X3, GLC și cu Audi Q5, să numesc doar câteva, dar mai avem Lexus NX dacă vreți,
sau Volvo XC60. Sunt toate mașini din acest segment, dar bineînțeles cu scopuri, ținte diferite, platforme diferite, feeling-uri diferite. E o mașină care este foarte ușoară pentru dimensiunile ei, are undeva sub 1700 de kg și asta e grație modului în care a fost concepută platforma, vă spuneam de la început, să folosească foarte multe materiale super ușoare, aluminiu în primul rând. Este cu 145 de kg mai ușoară decât un BMW X3 comparabil, da? Tot cu motor cu 4 cilindri sub capotă. Și asta se simte pe o mașină de dimensiunile astea. Stelvio, vă spuneam, a fost în producție încă din 2016-2017 și a primit un facelift undeva în 2020, iar ce vedeți lângă mine este practic al doilea update pe care îl primește mașina, pentru că trebuie păstrată un pic în rând cu lumea, ca să spunem, și s-au făcut câteva modificări destul de minore și la faceliftul anterior și la acesta. Au fost câteva modificări pe partea tehnică, o să vorbim și despre ele, dar dacă e să vorbim de parte vizuală, observați că forma farurilor este la fel, numai că în interiorul lor acum avem, și cred că am uitat să pornesc pozițiile, acum avem în interiorul lor niște 3 elemente aproape pătrate, pe care le-am văzut într-o formă un pic diferită și pe tonale, și ambele sunt inspirate de Zagato, de conceptul Zagato. Iar atunci când aprind semnalizările, ai semnalizări dinamice, dar un mare improvement în partea asta a farurilor nu este doar faptul că avem un design diferit. Mie personal parcă îmi plăcea mai mult designul interior. Îmi place și asta, nu știu, sunt undeva între ele, dar upgrade-ul important este tehnologia LED pe care acum o ai la dispoziție, care înainte nu era disponibilă. Versiunile de top aveau doar Big Xenon. Și în 2024 să ai Xenon pe mașină e un pic outdated în condițiile în care până și Dacia Logan are LED-uri. Sigur, nu sunt LED-uri atât de avansate, dar are totuși tehnologie LED. Și alte modificări sunt în partea de jos, da, grilele din partea de jos și grila centrală au un model un pic diferit, un model honeycomb un pic diferit. Dar în mare, sincer, nu sunt modificări atât de importante în partea din față. Am primit un set de culori noi. Mașina asta este îmbrăcată în culoarea numită Nuovo Alfa Rosso. Alfa Rosso e o culoare foarte cunoscută printre entuziaști. Aceasta este cea mai nouă versiune a ei. Periodic Alfa Romeo își modifică nuanțele de roșu. Asta pot să vă spun eu din perspectiva unui proprietar de mașină roșie Alfa Romeo. Competițiune Rosso Competizione pe care l-am eu, de exemplu, pe Giulietta este disponibil în vreo 3 variații, pe Giulia la fel are vreo 2-3 versiuni și tot așa. Deci dacă îți cumperi mașină din, nu știu, 2017 și una din 2020 și ambele sunt Rosso Competizione, s-ar putea să observi că arată diferit, dar nu este o problemă de vopsire, ci este o problemă de modificare a nuanței intenționată a celor de la Alfa Romeo. Aici avem echiparea Veloce, ai câteva echipări disponibile pentru această mașină. Ai versiunea Veloce, Extrema, QV și mai este una de bază care îmi scapă acum, nu mai știu cum se numește, o să scriu aici pe ecran. Veloce este cam cea mai echilibrată din punctul meu de vedere, are și un preț un pic mai mare, dar o să vedeți că vine și cu foarte multe dotări în standard. Tot așa, faceliftul a adus câteva modificări stilistice și în spate, unde acum avem stopuri transparente fumurii, iarăși nu sunt sigur dacă îmi plac mai mult decât cele pre-facelift. Eu nu sunt un fan al stopurilor transparente în general, dar per total mașina oricum arată bine și în echiparea aceasta Veloce o să ai bara din spate decorată cu un difuzor și 2 țevi de evacuare destul de sănătoase. Veți observa că pe mașina asta avem și jante pe 21, sunt opționale, ea în standard vine cu jante pe 20. Deja observați cam cât de mari sunt, da? Și cât de bine umplu aripile mașinii. 21 mi se pare o dimensiune mai mult decât generoasă. Îmi place cum scrie Alfa Romeo, bineînțeles, pe etrier acolo, deși este gri și eu mi l-aș fi configurat să fie roșu. E o opțiune de vreo 400 de euro. Dar nu am configurat eu mașina asta, am primit de la cei de la Auto Italia. Și cam așa arată Kia. Avem siglele noi, alb-negru, pe cheie și pe volan, dar interesant este că pe mașină siglele au rămas în continuare colorate. Un detaliu interesant, pe jante însă avem siglele alb-negru. În sfârșit, sunt opțiunile producătorului. Cam atât. Mai avem de vorbit despre partea practică a lucrurilor, bineînțeles, pentru că oamenii care o să-și cumpere mașina asta o să vrea să știe și despre portbagaj. Avem un portbagaj de 525 de litri, care nu este neapărat cel mai mare din segment.
Acest avantaj merge acum la GLC, care are până la 640 de litri de stocare în portbagaj, dar avem câteva puncte de ancorare, poți să pliezi banchetele în spate să obții ceva mai mult loc și nu ai buză de încărcare. Deci podeaua portbagajului vine fix la nivel cu bara spate. Deci ăsta e un avantaj, nu trebuie să ridici bagajele atunci când le pui în mașină. Haideți să ne urcăm și în interior să vorbim despre ce s-a schimbat și acolo și apoi, bineînțeles, tragem și la partea de drum, de condus. Iată, ne ajung și în interiorul lui Stelvio, aici unde trebuie să discutăm și despre îmbunătățirile făcute odată cu facelift-ul, dar și despre layout-ul general al lucrurilor, ce îmi place, ce nu-mi place. Interesant este faptul că e prima oară când fac un review cu Stelvio, nu este prima oară când iau contact cu mașina, dar nu am avut în mod necesar posibilitatea de a o filma. O să încep cu ce s-a schimbat. O să observați că designul general al mașinii este foarte simplu, ceea ce mie îmi place. Este orientat și spre funcționalitate, dar există și foarte multă atenție la detalii, așa cum te-ai aștepta la o mașină din Italia. Au italienii ăștia un mod de a face mașinile foarte interesant. Ori le iubești, ori le urăști. Pentru că dacă nu înțelegi modul în care ei fac mașinile, s-ar putea să ai impresia că sunt puțin duși cu pluta. Dar e important să înțelegi că pentru ei mașina e ceva foarte emoțional. Poate că și de asta mașinile însele sunt emoționale. Știu că sună nebunie ce spun, mașinile nu au sentimente, dar dacă deții o Alfa Romeo, s-ar putea să observi că nu, s-ar putea să spui și semne de întrebare, s-ar putea să te gândești că, poate e ceva totuși cu mașina asta, are viață într-un fel. Pentru că există chestii care te vor face de cap și în același timp vei iubi mașina aia. O spun din experiență de proprietar. Au un temperament aparte. Deci, modificările aduse de facelift. Avem un instrumentar de bord digital în acest moment, de 12,3 inch, ceea ce, sincer, eu personal nu consider că era necesar. Am spus-o în foarte multe rânduri. Ce îmbătrânește prima oară în orice mașină este orice ecran. Da? Prima oară va îmbătrâni un display atunci când te uiți la un interior de mașină. V-am arătat asta făcând un review cu un Macan din 2017, acum ceva timp. V-am arătat în comparația mea diesel versus benzină un Macan din 2017 unde cel mai bătrân lucru din interior era ecranul. Nici măcar armata de butoane de aici din partea consolei centrale. Ei, cei de la Alfa Romeo au pus un instrumentar de bord care acum arată fix ca cel de pe tonale. Are 3 moduri de afișare a informației și da, în momentul de față arată foarte bine, are o grafică foarte bună, se mișcă bine, are și o temă retro care mie îmi place foarte mult. Îmi place foarte mult, de exemplu, cum se mișcă ca un odometru vechi indicatorul de la autonomia de benzină. Foarte interesant, îmi place mult cum se mișcă în acest moment. Dar dacă e să comparăm mașina asta cu una al doilea facelift, peste 10 ani s-ar putea ca aceea pre-facelift cu indicatoarele analogice să arate încă mai contemporan. Da? Asta este problema cu display-urile. Ăsta este un prim update. Al doilea este cel de aici, de la ecranul multimedia, care a căpătat câteva funcții în plus. Acum avem și aplicații cu care ne putem conecta la mașină. Avem și un service log cu NFT de care vă posteam și pe tonale. Nu știu cât de relevant este. Practic, toate informațiile cu privire la ce s-a făcut pe mașină sunt salvate folosind tehnologie NFT și practic nu pot fi falsificate. Deci asta ar trebui să mărească valoarea de revânzare a mașinilor. Cât de utilă este asta, să-mi spuneți voi în comentarii dacă v-ar ajuta în decizia de achiziție faptul că știți istoricul exact al mașinii și că nu poate fi alterat. În afară de asta însă nu sunt foarte multe modificări la interior, da? Și dacă e să vorbim de acest ecran, este unul din lucrurile care nu-mi plac la mașina asta. Îmi place cum este integrat în planșa de bord. Știți că eu am o problemă cu tabletele uriașe puse în mașini. Știți că mie nu-mi plac display-urile foarte mari, îmi place să mă concentrez pe informațiile esențiale. Aici avem un ecran de 8,3 inch care este micuț pentru standardele din ziua de azi, când pe un Passat ai în standard 13 inch. Un ecran de laptop și poți să urci până la 15 inch. Da? Aici e 8,3 inch, dimensiunea standard, nu poți să-ți iei ceva mai mare și pentru mine dimensiunea este de ajuns. Problema pe care o am cu acest sistem multimedia este că e un pic greoi, uneori se mișcă greu, rezoluția nu este chiar demnă de 2024, dar îmi place faptul că poți să-l controlezi cu această rotiță, da? Acest controlor rotativ, cam ca pe BMW. Ai și două butoane aici care te duc pe home și pe setări.
Și, bineînțeles, ai Android Auto și Apple CarPlay, care îți ușurează foarte mult viața dacă e să vorbim de sistemul multimedia, dar nu e un lucru esențial, o să vedeți. Hai să vorbim puțin de materialele folosite la interior. Deci Alfa Romeo, ca să nu mai fie discuții, este un producător premium. A fost din totdeauna și va rămâne întotdeauna un producător premium. Calitatea materialelor de la interior va varia în funcție de cum configurezi mașina asta. Mașina asta nu are un preț foarte mare și nu are foarte multe opțiuni. Prețul de pornire pentru un Veloce cu acest motor este de 61.000 de euro și mașina asta are un preț de 63.000 de euro. Are practic sistemul ADAS de asistență la rulare, bifat și încă vreo două opțiuni și cam atât. Da? Nimic foarte wow. Deci cam asta este versiunea, să spunem, standard pe care o primești. Materialele sunt de calitate bună. Aici, în partea de sus a ușii, avem un plastic moale. Toată partea de sus a bordului este îmbrăcată la fel într-un plastic destul de moale. Avem piele pe scaune, piele perforată italienească, da? De calitate foarte bună. Îmi place că avem embosat logo-ul Alfa Romeo aici în tetieră. Vă spuneam, sunt niște detalii pe care le găsești cam pe orice Alfa Romeo, cum ar fi acest logo aici, cum ar fi steagul Italiei aici, în dreptul schimbătorului, cum ar fi faptul că atunci când pornești mașina, ești întâmpinat de o siluetă a lui Stelvio, da? Care ți apare în bord și atunci când o închizi, o oprești, ți apare partea din spate a mașinii, da? Și dispare așa în distanță. E o chestie pe care o am și eu pe mașina mea, dar bineînțeles cu o grafică destul de veche, mai 8-bit așa, dar sunt detalii de astea care, nu știu, te fac să iubești mașina într-un fel. De exemplu, când stai pe loc la semafor, dacă folosești layout-ul clasic de care vă spuneam mai devreme în instrumentarul de bord, dacă stai la semafor, dispar acele și de la vitezometru și de la turometru. Pur și simplu dispar. Când pornești din nou motorul, apar la loc. Sunt detalii foarte interesante pe mașina asta. De exemplu, avem aici un spațiu pentru cheie. Ne poți să pui cheia de la mașină. Să o găsesc mai întâi. Da? Aici un spațiu unde poți să spui cheia. Am mai văzut așa și pe alte mașini, sincer. Da, am văzut și pe Audi A8 și pe mai multe mașini, dar e un detaliu care îmi place foarte mult. Și dacă pui cheia așa, poți să vezi foarte frumos sigla Alfa Romeo pe ea. Dacă e să vorbim de partea practică a lucrurilor, da, avem un panou pentru controlul funcțiilor de climatizare analogic, care mie îmi convine de minune, poți să-l folosești extrem de simplu. Cum spuneam, aici avem două suporturi de pahare și un suport de telefon. Între ele poți să spui telefonul așa și îmi place faptul că s-au gândit la chestia asta, pentru că, să fim serioși, toți folosim telefonul în mașină în ziua de azi, sau dacă nu vrei să-l ții acolo, poți să-l pui aici unde ai și o priză de încărcare wireless, dar bineînțeles, va depinde de cât de mare e telefonul. În momentul de față e încurcat de cablul meu. Da? Poți să-l pui aici și se încarcă wireless. Aici avem o cotieră destul de mare, două porturi de conectivitate USB Type-A și Type-C pentru toată lumea. Aici mai avem un port Type-A și o priză de 12V. Pe consola centrală avem controlele pentru diferite funcții ale mașinii și, bineînțeles, schimbătorul de viteze care este și el îmbrăcat în piele. Și cel mai mult la interiorul ăsta îmi place volanul. Mi se pare cel mai bun volan din industrie în acest moment. Bine, dacă nu vorbim de hypercar-uri și așa, vorbim de mașini normale. Mi se pare că are grusimea perfectă, mi se pare că are dimensiunea perfectă, îmi place că este drept în partea de jos, îmi place că avem piele perforată aici în dreptul zonei unde o să ții mâinile și îmi place că avem butoane fizice pe el. Și sigla nouă Alfa Romeo alb-negru îmi place și nu pot să nu menționez faptul că, bineînțeles, ai butonul de start-stop aici pe volan. Da? Dacă aș putea să-mi pun volanul ăsta în mașina mea, aș fi extrem de mulțumit. Iar în spatele lui se mai află un element care îmi place foarte mult, respectiv aceste padele, care, spre deosebire de ceea ce fac foarte mulți producători în ziua de azi, au rămas montate pe coloana de direcție, da? Deci ele sunt fixe, nu se mișcă odată cu volanul și, nu știu dacă se aude, sunt făcute din aluminiu. Cât de cool e chestia asta și se simt atât de bine la atingere. Dacă e ceva ce poți să critici la foarte multe mașini, chiar și premium în ziua de azi, este faptul că am văzut pe modele M. Padelele lor sunt din plastic și se simt atât de ieftin la atingere, nu și aici. Și astea le primești cam pe orice Stelvio. Mi se pare absolutamente wow, cât de bine se simt. Iar scaunele sunt incredibil de confortabile și îți oferă o susținere laterală excelentă în toate tipurile de condiții de drum. Da? Și da, hai să vorbim și de spațiu. Fără niciun fel de problemă am loc în această mașină cu toate dimensiunile mele rubensiene. Sincer, e ceva mai mult loc în spațiu decât mă așteptam în primă fază. Mi se pare că Stelvio nu cred eu că a fost gândit în primul rând să fie cea mai practică mașină de pe planetă.
a fost gândită în primul rând să fie o mașină foarte distractiv de condus. Repet, o să vorbim despre asta imediat, dar se pare că ai și destul loc aici în spate. Scaunul este reglat în poziția mea confortabilă la condus, 1,84, uitați cât loc mai am la genunchi și cât mai am la cap. În cap fără probleme aici în spate, chiar dacă poate că mi-aș fi dorit un pic mai mult loc aici în zona picioarelor. Îmi place că pot să bag picioarele sub scaunul din față, avem loc special pentru asta, da? Iar pentru cei cu picioare cu labele piciorului mai butucănoase e un lucru important. Guri de ventilație pentru pasagerii din spate să nu se coacă pe timp de vară și să nu facă frigul iarna. Două porturi USB, unul Type-A, unul Type-C pentru încărcare. Da, materialele sunt de aceeași calitate ca în față. Îmi place chestia asta la Alfa Romeo pentru că nu au făcut rabat cum fac alți producători, se gândesc că cei din spate nu contează. Ei bine, iată, pentru Alfa Romeo contează. Avem cotieră centrală, bineînțeles cu suporturi de pahare și aș putea să stau liniștit aici în spate pentru drumuri ceva mai lungi. Dar într-un Alfa Romeo, în general, preferi să fii la volan. Așa că haideți să ne urcăm la volan și să vorbim despre partea tehnică a lucrurilor și cum se conduce această minunăție. Cum v-am promis, e timpul să vorbim despre partea tehnică a lucrurilor și v-am spus deja la exterior că mașina asta este sora mai înaltă a Giuliei, construite ambele mașini fiind pe platforma Giorgio. Conform celor de la Alfa Romeo, într-un Stelvio stai literalmente 20 de centimetri mai sus decât într-o Giulia. Și da, mașina asta are detentă de SUV adevărat, adică stai destul de sus, ai o gardă destul de înaltă. În același timp, sunt absolut convins că nimeni sau foarte puțini oameni o vor scoate vreodată pe drumuri accidentate, pentru că nu acolo este făcută să meargă mașina asta, chiar dacă are un sistem de tracțiune integrală denumit comercial Q4, care seamănă foarte mult în execuție cu X-Drive-ul de la BMW, dar sunt câteva diferențe. Acest sistem de tracțiune integrală nu este acolo să te duci tu pe coclauri și să mergi prin praf și nămol, ci este acolo să te facă să conduci mai bine, să-ți dea un pic mai multă încredere la volan. Este unul din trucurile folosite de cei de la Alfa Romeo pentru Stelvio și inițial puteai să-ți cumperi Stelvio și cu propulsie, da? Deci doar cu tracțiune în spate. Ulterior, această opțiune a dispărut din configuratorul celor de la Alfa Romeo. Deci, da, o gardă destul de înaltă care îți permite să vezi foarte bine în jurul tău, deci de la volan ai în vedere foarte bun în jur. Inclusiv în spate, deși luneta este un pic înclinată, ai niște puncte moarte undeva la stâlpii C, care sunt destul de butucănoși, deci când o să încerci să te asiguri așa, nu o să vezi foarte bine, dar din fericire mașina are detecție de unghi mort, are foarte multe sisteme active de siguranță și, dacă tot am spus asta, a fost cotată cu 5 stele la testele Euroncap atunci când a fost testată. Probabil ați observat că mi-a pornit motorul. Asta pentru că unul dintre, iarăși, minusurile acestei mașini este faptul că nu are autohold. Dacă aș vrea un fel de autohold, ar trebui să pornesc sistemul de cruise control și să îl setez, nu știu, la 30 de km pe oră și să folosesc sistemul de cruise control care are funcție de traffic jam assist, adică în trafic greu va opri și va porni în ritm cu mașina din față. Altfel nu ai autohold, ceea ce mi se pare un mare minus, dar, mă rog, presupun că poți să trăiești și cu asta. Revenind la platforma tehnică. Toate mașinile au motoarele montate longitudinal, indiferent despre ce motor vorbim. Toate mașinile vin cu aceeași transmisie în acest moment. A fost o perioadă în care puteai să ți-o cumperi și manuală, nu se mai poate. Toate vin cu transmisia automată ZF8HP, 75 dacă nu mă înșel. Cred că depinde, variază în funcție de model și de motorizare. O cutie de altfel genială, așa cum știi, care este folosită de foarte mulți producători în acest moment, de la BMW, la Jaguar Land Rover, la mulți, foarte mulți, inclusiv Alfa Romeo. Este o cutie foarte apreciată pentru că, deși este o cutie cu convertizor, are schimburi foarte rapide, este super intuitivă, adică e acolo cu tine tot timpul și mai mult decât atât, poate emula foarte bine schimburi mecanice de treaptă, așa cum vă spuneam de exemplu că se întâmplă pe Audi RS6, unde chiar dacă cutia era cu convertizor, când schimbai treptele simțeai așa un zvâc simulat. Foarte, foarte interesant și e o cutie extrem de simplă și de fiabilă. De asta este preferată de foarte mulți producători. Că dacă e să vorbim despre motorizările disponibile, gama începe cu 2 litri benzină de 200 de cai, apoi urci la 2 litri benzină
280 de cai și, bineînțeles, dacă trebuie să terminăm partea cu benzina, avem și The Big Daddy quadrifolio verde cu motor de 2,9 litri V6 cu 510 cai și pe unele ediții aniversare 520 de cai. Bine, mai sunt unele la Giulia care sunt și mai puternice, dar vorbim de Stelvio în acest moment. Și acel motor V6 cu 60 de grade este dezvoltat dintr-un motor Ferrari, dintr-un V8 de Ferrari. Nu o să spun care, că aparent e un big no-no. N-ar trebui să spunem chestiile astea. Dar da, eu zic că mașina asta are nu numai șasiu, ci și motoare în care au fost implicați și ingineri de la Ferrari. Pe diesel avem un 2.2, pe care îl știm de foarte mult timp. Bine, 2.1 dacă e să fim mai preciși, 2143 sau 46 cm3. Un motor foarte, foarte cunoscut, provenit din grupul FCA, care poate fi cumpărat în acest moment doar pe Stelvio, doar cu 190 sau 210 cai în funcție de ce preferi tu. Un motor destul de fiabil, de altfel și motoarele pe benzină s-au dovedit a fi fiabile. Și aici trebuie să menționez ceva, pentru că au un caracter aparte aceste motoare. Nu se turează foarte mult motoarele de 2 litri, deci dacă mă uit acum în bord am linia roșie la doar 5500 de ture, care chiar și pentru un motor pe benzină turbo e destul de puțin, și un motoare care urcă la 7000 de ture benzinare, turbo supraalimentate. Dar motoarele astea folosesc tehnologie multi-air, ceva ce am și eu pe mașina proprie și personală, într-o versiune un pic mai veche. Ce înseamnă multi-air? Nu o să intru în detalii foarte tehnice. Practic, sistemul multi-air, motoarele astea au un singur arbore cu came, nu au două, cum e standardul în industrie în acest moment. Cealaltă parte, unde ar trebui să ai un al doilea arbore cu came, pe valvele de admisie, acolo ai sistemul multi-air, care practic reglează adâncimea cursei valvelor folosind un senonoid, și niște lobi electrohidraulici. Practic, cu o presiune de ulei se modifică cursa valvelor pe etapa de admisie, repet, nu pe evacuare. Iar asta este o tehnologie care oferă foarte multe avantaje motoarelor cu multi-air. În primul rând, controlul valvelor este făcut de un computer și este făcut extrem de fin în funcție de situația de trafic și necesarul de putere al mașinii. Acest sistem multi-air poate să deschidă maxim valvele, bineînțeles, ca la orice model, la orice mașină, poate să le deschidă parțial, poate să regleze avansul și o chestie unică pe care o poate face față de multe alte sisteme de variație a deschiderii valvelor, cum e VVT-ul, cum e Vitec-ul de la Honda și așa mai departe. E o chestie unică pe care o poate face acest sistem, este să se deschidă de mai multe ori valvele într-un singur ciclu de aprindere. Da? În mod normal, valva de admisie se va deschide o singură dată, iar chestia asta nu o mai poate face nicio altă tehnologie. Deci deschiderea de mai multe ori a valvelor în același ciclu de aprindere este o chestie specifică modelelor multi-air. De asta are și denumirea multi-air. Această tehnologie are câteva avantaje și cam niciun dezavantaj din punctul meu de vedere. Poate să-ți ofere cu până la 10% mai multă putere, 15% mai mult cuplu pe aceeași capacitate cilindrică comparativ cu alți rivali, dar foarte important, reduce foarte mult și emisiile, nu numai de dioxid de carbon, ci și de oxizi de azot, da? Cu până la 60%, ceea ce este impresionant. Și motoarele astea, da, au un singur arbore cu came și tehnologie multi-air, respectiv motorul de sub cap. Iar asta le dă și un feeling aparte, pentru că ai un răspuns foarte bun în pedală. La asta ajută și turbina Twin Scroll pe care o are atașat acest motor, da? Și răspunsul motorului la inputul tău este extrem de sensibil și de rapid. Acum o să trec mașina în mod dinamic, da? Ca să și evidențiem chestia asta. Cu cei 280 de cai și 400 Nm pe care dezvoltă acest motor pe această mașină care vă spuneam că are sub 1700 de kg, Stelvio cu sistemul de tracțiune integrală Q4 poate face suta în 5,7 secunde. E o mașină destul de rapidă pentru dimensiunile și motorul ei, destul de rapidă de pe loc. Și asta este doar o parte din poveste, pentru că Stelvio este cel mai distractiv în curbe. Hai să mergem un pic mai tare acum. Ce impresionează cel mai tare pe Stelvio este modul în care abordează virajele. Și aici te ajută foarte mult atât tracțiunea integrală, cât și direcția. Pentru că pe mașina asta
V-am spus că lucrurile sunt făcute de niște ingineri foarte inteligenți de la Ferrari. Pe mașina asta ai la dispoziție o servodirecție care funcționează după principiul numit anti-Ackermann. Acest principiu este folosit pe mașinile de Formula 1. Și ce implică? Știți că în mod normal roțile față ale unei mașini, cele care virează, da, se mișcă la viteze diferite și virează diferit. În cele mai multe cazuri, mașinile folosesc principiul Ackermann, adică roata de pe interior virează mai mult. Asta pentru a nu te răsturna și nu avea probleme cu derapajele. Ei bine, pe mașinile de Formula 1 și pe mașina asta, principiul este invers, adică roata de pe exterior virează mai mult pentru a te trage practic în interiorul virajului și a vira mai precis. Și asta se simte din plin. Asta face diferența pe care vă spuneam și la Giulia atunci când conduci mașina asta. Deși are un sistem de direcție electromecanic, mașina asta virează mult mai bine decât cam orice altă mașină de pe drum. Eu nu mai știu alte mașini care folosesc acest principiu. Dacă vorbim iarăși de mașini normale, nu vorbim de supercar-uri și hypercar-uri, da? Nu mai știu mașini care fac chestia asta. Încă o chestie care îmi place foarte mult este cum răspunde cutia, vă spuneam mai devreme. Și să folosești padelele astea este absolut o bucurie, te face să te simți ca într-un Ferrari. Baby Ferrari, putem să-i spunem acestei mașini, da? Deci cam asta înseamnă direcția Ackermann și se simte în viraje, mașina asta este telepatică. Pur și simplu te trage foarte bine în mijlocul virajului, iar pe ieșire poți să folosești puterea. Mașina asta are montat un diferențial cu alunecare limitată pe puntea spate. Și vă spuneam că are tracțiune integrală, dar tracțiunea asta integrală de pe Alfa Romeo Stelvio și de pe Giulia, e același principiu, este practic o propulsie la bază, deci mașina 90% din timp va fi pur spate. Dar în situațiile în care simte un pic de alunecare și lipsă de aderență, va trimite până la 50% din resurse pe puntea față. Având acel diferențial cu alunecare limitată pe spate, care ce face? Practic îți blochează roțile atunci când simte și el un pic de derapaj, astfel încât să pună puterea jos mai bine și să te scoată din viraj. Combinat cu servodirecția de care vă spuneam și geometria suspensiei față anti-Ackermann, mașina asta se conduce într-un mare fel. Va trebui să mă credeți pe cuvânt, nu o să vă arăt aici pentru că am decis de la un timp să nu mai merg atât de tare pe filmare, pentru că nu vreau să promovez anumite stereotipuri sau să fac unii oameni să considere că e ok să mergi așa dacă nu au experiența pe care o am eu. E adevărat, eu de cele mai multe ori merg și respect toate limitele de viteză, respect condițiile de drum și așa mai departe. Uneori mă duc eu pe anumite drumuri pe care le știu eu, unde filmez și testez capacitatea dinamică a mașinii, dar știu că e riscant, știu că e aproape ilegal, pentru că uneori depășesc limita de 90 de km pe oră pe secțiunile alea de drum, dar o fac pentru că îmi și permite experiența și risc asta pentru voi, pentru că vreau să vă transmit ce îmi transmite și mie mașina. Dar m-am decis să nu mă mai filmez când fac chestiile astea, pentru că nu vreau să dau un exemplu prost. Așa că va trebui să mă credeți pe cuvânt că mașina asta se conduce absolutamente genial. Și mai e o chestie care îmi place foarte mult, modul în care este modulată pedala de frână, pentru că are un feedback foarte drăguț și nu este ultra sensibilă, îți permite să o modulezi foarte bine atunci când, nu știu, vrei să frânezi mai tare, vrei să frânezi mai ușor. De exemplu, e la în lumină față de Kia Ceed, pe care am testat-o acum nu foarte mult timp, la care v-am spus că era atât de sensibilă pedala de frână, că a trebuit să-mi recalibrez tot creierul și modul în care funcționez ca să o folosesc eficient și să nu dau pe toată lumea din mașină cu capul de tieră sau de parbriz atunci când o foloseam. Da? Acum, avantajul pe care l-avea Kia aia, dacă e să le compar, era faptul că consuma mai puțin fiind o hibridă. Ei, da, avem și puncte mai puțin plăcute la mașina asta, cum ar fi consumul. Prin oraș undeva la 14 mi-au luat mașina asta, pe autostradă undeva la 10 spre 11, la 130, iar pe DN undeva la 7 spre 8. Deci nu e o mașină în mod necesar economică, dar nu cred că îți cumperi un Stelvio Veloce cu 280 de cai ca să te uiți la câți bani cheltui pe benzină și chestii de genul ăsta. O să vă spun că autonomia la modul meu de mers mixt e undeva la 700 de km. Pe cât am testat eu mașina, cam 700 de km, rezervorul e de 68 de litri, dacă nu mă înșel. Posibil să mă înșel, mă corectați voi dacă am greșit.
Deci cam 700 de km cu un plin, asta o să te intereseze, dar bineînțeles, dacă mergi numai în oraș, o să scadă pe la 400, 400 și ceva, da, cu un plin. Nu e un capăt de țară, dar e o mașină care, bineînțeles, odată cu performanța, ai nevoie și de un consum, da, unde nu-i fum, nu-i putere, sau cum se spune, da. Așadar, ăsta este probabil singurul SUV pe care mi l-aș cumpăra în acest moment. Și vă spun asta în ciuda foarte multor lucruri. Și știu că sună ca un clișeu faptul că... Nu, e ceva ce au spus foarte mulți. Dom'le, dacă n-ai deținut o Alfa la viața ta, nu poți să te numești un entuziast adevărat. Eu nu cred în motouri de genul ăsta și în limitări de orice fel, dar cert este faptul că eu am microbul Alfa în sânge în acest moment. Cert este faptul că mașinile Alfa au un anumit feeling, mai ales acestea construite pe platforma Giorgio sunt absolut geniale pe partea de condus și îți vor pune un zâmbet pe față întotdeauna. Pentru că, până la urmă, de asta ți le-ai cumpărat. Arată într-un mare fel și se conduc într-un mare fel. Și astea sunt două din cele mai importante lucruri pentru mine atunci când îmi cumpăr o mașină sau mi-o aleg sau whatever. Acum, nu mă înțelegeți greșit, nu este o mașină perfectă. Asta să fie clar de la început. Există mașini care fac anumite lucruri mai bine. De exemplu, v-am spus, sistemul de infotainment putea fi mult mai bun. În momentul de față mi se pare că e un pic depășit de vremuri. Bine că avem Android Auto și Apple CarPlay care te ajută, dar în continuare rezoluția putea fi mai bună. Mi-ar fi plăcut să am un pic mai mult echipament în standard. De exemplu, mașina asta nu are amortizoare adaptive. Mi-ar fi plăcut să aibă. Mi-ar fi plăcut să consume poate un pic mai puțin, dar nu e o problemă foarte mare. Da? Și mi-ar fi plăcut să vireze mai bine atunci când faci parcări, pentru că acea direcție anti-Ackerman de care vă spuneam mai devreme are și părți mai puțin plăcute, respectiv un diametru de bracaj care nu este neapărat cel mai mic de pe piață și din acest segment. Da? Dar nu-mi pasă. Nu-mi pasă de toate aceste minusuri. Pentru că mașina are mult mai multe plusuri care m-ar face să o cumpăr. Și știți că nu sunt neapărat cel mai mare fan al SUV-urilor, dar un Stelvio mi-aș cumpăra. În continuare, Giulia rămâne pe locul 1. Da? De ce să-mi iau SUV când aș putea să-mi iau sedan care se conduce la fel și cel mai probabil o să consume mai puțin decât mașina asta. Dar dacă ar fi să-mi iau un SUV, asta ar fi mașina. La final, ce să spun? Da, există rivali și prețuri pentru mașinile astea. Prețurile pentru Stelvio încep de la 57.000 de euro. Ele vor varia în funcție de nivelul de echipare și motorul pe care îl alegi. Mașina asta v-am spus. Deci dacă îți iei versiunea cu 280 de cai benzină și nivel de echipare veloce, prețul încep la 61.000 de euro. Asta are 63.000 de euro, care are sistemul la DAS și încă vreo două opțiuni. Culoare, jante și așa mai departe. 63.000 de euro pentru această mașină. Mult puțin, spuneți-mi voi. Rivalii sunt menționați și anterior. GLC X3, Q5, XC60, Lexus NX. Ce ați alege voi dintre toate acestea și țineți cont că nu există răspunsuri greșite în acest sens. Orice vă place voi și nu trebuie să dați nicio explicație pentru asta, dar ar fi plăcut să-mi spuneți de ce ați alege o mașină în pofida alteia. Sau, de exemplu, dacă v-ați lua un Stelvio diesel. E aceeași discuție ca la Porsche cu dieselul. Bun, până data viitoare nu uitați de like, share, subscribe și bineînțeles nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!